Am deosebită plăcere ca în următoarele câteva minute să fac un unboxing la Lenovo B6000, o tabletă care a revoluționat, ca să zic așa, industria tabletelor. Dar hai să o desfacem. Cutia este neagră, după cum poți vedea, și îi oferă un aspect foarte aparte, foarte exclusivist, ca să zic așa. Deci, începând de la cutie, pot să zic că îmi place tableta. Am reușit să desfac cele două sigilii. Hai să o scoatem de cutie să vedem. Deci, Lenovo Yoga Tablet 8, cunoscută și ca B6000. Deasupra avem tableta, care o scos foarte ușor datorită acestui arată foarte bine, este chiar foarte ușoară la prima vedere, dar hai să vedem ce mai conține cutia. Cutie foarte bine gândită, poți extrage tot fără să scoți prea multe cartoane. Ce avem aici? N-am idee ce sunt astea. Cred că se lipește pe picior, dacă nu mă înșel, dar nu sunt sigur. Manual de utilizare în poloneză, engleză și start de folosire rapid. Încărcător și cablu de date pe care îl folosești la încărcător. Cam atât. Tableta, să o scoatem din ambalaj. Este și ea într-o folie de protecție. Da, îmi place la nebunie și este foarte ușoară. Nu știu exact câte grame, s-ar putea scrie pe cutie. Nu scrie, dar în jur de 300-400 de grame. Hai să-i dăm drumul. Aici are butonul de deschidere. Să facem setările. Acceptăm. Conexiune wireless. Am conectat-o. Se încarcă pentru prima oară. Da, deci se vede foarte, foarte bine display-ul. Se mișcă foarte ușor. Este foarte fin.
Asta probabil este un buton de volum. Mai tare și mai încet. Aici avem mufa de încărcare și de conectare la calculator. Butonul. Acum să vedem cum folosim acest stand. Sunt foarte curios. Deci, în showroom m-am chinuit vreo câteva minute ca să-l desfac și n-am reușit. Am lăsat o baltă. Ne arată aici un grafic cum se deschide standul. Și este foarte ușor. Ce trebuie să faceți este să învârți de el. Și avem standul. Punem jos. Probabil. Da, stă în orice poziție. Aici avem camera. Nu știu exact câți megapixeli are camera frontală, dar cea din spate, care este aici, are 5 megapixeli. Un lucru care îmi place foarte mult la ea este că ar trebui să aibă o autonomie destul de mare. Îți voi spune exact când termin review-ul. Despre ea aș mai putea să mai spun că are un procesor quad-core de 1,2 GHz, display-ul de 8. Până acum am umblat doar cu tablete de 7, dar acesta de 8 cred că este mai bun din punct de vedere al mărimii. 1 GB de RAM DDR2, nu știu dacă va conta foarte mult DDR2 sau DDR3, dar vom vedea. 16 GB capacitate de stocare, Wi-Fi, Bluetooth, GPS, 3G, nu știu exact unde se bagă SIM-ul. Ba da, aici. Aici se bagă SIM-ul și cardul. Deci aici SIM-ul, aici cardul. Și vine instalat cu Android 4.2 Jelly Bean.